Zemelrock Passion for Paving prezintă Sistemul Einstein, cea mai bună tehnică de îmbinare. Un ambient plăcut înseamnă o integritate perfectă a elementelor. Practic, ambientul trebuie să fie suficient de subtil încât să își facă simțită prezența doar prin intermediul întregului peisaj. Spre deosebire de asfaltul gri și slab calitativ, produsele Zemelrock Stein Plus Design, prevăzute cu sistemul patentat Einstein, îndeplinesc cele mai înalte cerințe funcționale, dar și estetice. Această tehnică de îmbinare inteligentă și patentată este special concepută pentru suprafețele exploatate intens, cu trafic greu și încărcări mari. Premisa pentru funcționalitate optimă a produselor prevăzute cu sistemul de îmbinare Einstein o constituie standardele ridicate în domeniu, precum și normativele pentru construcția de drumuri. Astfel, prin elementele de îmbinare se asigură o distanțare optimă a rosturilor dintre pavaje, umplerea corectă a acestora, precum și o fixare de durată. Secretul sistemului Einstein, sistemul de îmbinare. Un sistem de îmbinare de jur împrejur asigură poziționarea corectă și automată a pietrelor de pavaj, indiferent de modelul montat sau poziția de așezare a unora față de altele. Caracteristică este aranjarea elementelor de îmbinare care împiedică deplasarea pavajelor. Acest lucru prezintă avantajul definitoriu al unui montaj simplu și corect, fie că este manual sau mecanizat. Îmbinarea se face acolo unde este un element de fixare cilindric, iar de cealaltă parte este un element conic micșorat spre vârf. Datorită acestei forme speciale a elementelor de îmbinare, pavajele se autoblochează și împiedică astfel împrăștierea materialului de umplere. Acest lucru este elementar pentru distribuirea forțelor de forfecare și împiedicarea deteriorării canturilor pavajelor. Însă este importantă și o întreținere permanentă a rosturilor. Întotdeauna trebuie avut grijă ca rosturile să fie umplute corespunzător. Pentru alegerea materialului de umplere sunt valabile cerințele minime ale standardelor și directivelor în vigoare. Elementul special de îmbinare. Elementul special de îmbinare obligă, prin poziția sa, în partea de jos a pavajului, nesolicitată la un efort critic, un contact minim cu elementul de legătură învecinat și asigură o distanță optimă și corectă pentru rosturi. Astfel, există numai câteva puncte de contact între pavaje și se creează suficient spațiu pentru materialul de umplere a rosturilor, chiar și între elementele de îmbinare. Acest lucru asigură transferul ideal al forțelor de elasticitate, forța de împingere și forțele orizontale sunt în mod eficient amortizate, iar în același timp sunt transmise mai departe către straturile portante. Produsele și posibilitățile de amenajare a suprafeței. Produsele prevăzute cu sistemul Einstein sunt disponibile în diverse formate, tipuri de suprafețe și culori. Cu pavajul diagonal, montajul se face mult mai ușor și mai repede. Un pavaj în formă de trapez facilitează montajul în segmente de cerc, fără a mai tăia pavajul și este ideal pentru pavarea sensorilor giratorii în intersecții. Puteți opta pentru un model de montaj deosebit cu pavajul diagonal, iar închiderile pe margine sunt ușor de realizat și întotdeauna drepte. Prin această varietate, produsele prevăzute cu sistemul Einstein vin în întâmpinarea tuturor dorințelor de amenajare, indiferent dacă este vorba despre concepte moderne, rustice sau clasice. Sistemul Einstein poate fi aplicat de asemenea la pavajele ecologice, înierbate, destinate unui trafic intens. Elementele de îmbinare și distanțare integrate în sistemul elementelor de pavaj sunt adecvate pentru suprafețe care facilitează drenajul apei și însuflețirea rosturilor cu verdeață. Avantajele utilizării pavajelor cu sistemul Einstein sunt: chiar și în cazul celor mai extreme întrebuințări, nu se produc deplasări, deformări ale pavajelor sau deteriorări ale canturilor, ori infundări ale pavajului în straturile sale inferioare. Pavajul beneficiază de o tehnologie unică pentru evitarea deteriorării canturilor.
o precizie foarte mare de măsurare la montaj datorită elementului special de îmbinare și a elementelor de fixare, reducere însemnată de costuri prin montajul complet automat al modelelor simple în cruce sau al modelelor de montaj ce presupun deplasarea unui rând cu o jumătate de unitate de pavaj, varietate mare de dispunere a pieselor prin numeroase formate, culori și tipuri de suprafețe, refolosirea pavajelor după decopertări fără deteriorări ale suprafețelor, posibilitatea de a înlocui pietre de pavaj individuale, rezistență mare la temperaturi scăzute, rezistență la îngheț și sare de degivrare, calitate conform standardului românesc și european SREN în vigoare. Premisa pentru funcționalitatea suprafețelor pavate cu elemente de pavaj o constituie proiectarea inteligentă și execuția tuturor lucrărilor de șantier, respectând normele în vigoare, precum și liniile directive și prevederile pentru proiectarea și construirea de drumuri. Proiecte de referință. Încă din 1999, sistemul Einstein a fost implementat și supus celor mai mari încărcări pentru satisfacerea cerințelor clienților noștri. Au fost montați mai bine de 3 milioane de metri pătrați de pavaj în toată Europa. În cadrul unui proiect de cercetare coordonat de echipa de specialiști Zemelrock, sistemul Einstein a fost evaluat în cadrul unei încercări practice de simulare cu derulare accelerată. În numai 2 luni, produse prevăzute cu sistemul Einstein, precum și montajul corespunzător al acestora și al stratului superior, au fost supuse la teste exigente de trafic greu intens. În aceste 2 luni a fost simulat traficul a 1,2 milioane de camioane, corespunzător traficului real pentru o durată de 20 de ani. Rezultatele au confirmat rezistența sporită a produselor prevăzute cu sistemul Einstein. Sistemul Einstein combină standardele tehnice înalte cu cele mai exigente cerințe estetice de amenajare și astfel vine în întâmpinarea celor mai solicitante proiecte. Zemelrock, specialistul dumneavoastră în amenajarea suprafețelor exterioare.